Bun găsit, 7 percheziții au avut loc, unele dintre ele au loc chiar și la această oră, în dosarul Tate, la apropiația acestuia, dar și la iubita sa sau fosta iubită cu care ar avea un copil. Aceasta, conform unor surse, este însă de negăsit. Se pare că ea ar fi plecat din țară imediat după izbucnirea scandalului și reținerea celor doi, Andrew și Tristan Tate. De altfel, imediat după finalizarea percheziților care au loc astăzi, iar acum în Comarnic, la o adresă din Comarnic, mai multe persoane vor fi audiate, printre care și un influencer care ar deține o firmă de videochat și care ar fi avut mai multe afaceri în acest sens cu frații Tate. De altfel, ei au fost descoperiți de procurorii DIICOT în interceptările pe care le-au adunat chiar în dosarul lui Andrew și Tristan Tate, aflați în arest preventiv și care chiar în urmă cu puțin timp au fost vizitați de consulul Marii Britanii în România în arest, conform procedurilor internaționale. Consulul nu a dorit să dea declarații despre vizita pe care a avut-o tocmai la arestul central. Urmează ca în cursul zilei de astăzi mai multe persoane să fie audiate, iar procurorii DIICOT să decidă dacă fac și alte rețineri și propuneri de arestări preventive și cei vizați în dosarul de astăzi sunt acuzați de trafic de persoane, viol și constituire de grup infracțional organizat.